Hei, salutare astăzi și să jucăm un nou episod de Pixel Gun 3D. Și aici, da. Nu vreau. O să jucăm pe această hartă. Cancel. Da, un pic. Așa. Deci, pe tactica o să fim foarte mici, o să mergem pe aici. Înțeleg? Da. Ok. Haideți să vedem ce facem. Go battle. Băi, hai blocăm. Cine n-ai bai? Echipa noastră. Nu, pe bune. Go battle. Pe bune, frate, pe bune. Ce naiba? Aici stau, deci aici e zona de snipe. Ce deci acolo sunteți copiii mei. What? Cine? Da. Scuzați-mă. Așa sunt eu. Space. O să jucăm în space. În space. În space. Space Station. Stația spațială. Da, hai să vedem. Go battle. Build battle. Chiar așa. Nu știu cum nu mai face episoade de fapt. Din asta. De Minecraft. Pentru că nu am mai făcut de mult. O să-mi reinstalez și eu Minecraft. Și se pare că noi conducem cu multe puncte 6-2. Da.
că e bun. Wow. Victory. Bun, am ieșit. Da, nu știu cât o să mai dureze acest clip. Dar o să-l facem mai lung pentru că deja a trecut 6 minute. Ok. Mai avem destul timp. Cred că pe la 12 minute o să închid. Da, 12 minute. Doar cu astea am voie. Ce naiba a fost asta? O să jucăm pe asta de la lobby. O să ne accelerăm aici. Dualuzi. Heavy wooden armor. Da, este seară și m-am gândit și o să fac un clip pentru că nu mai postat de mult câteva clipuri. Și ce drăguț. Bă, tu chiar ești? Ești prost. E hacker. E hacker. Să-ți dau niște colțe. Conducem lupta. Avem 4 bombi. Da. Haideți să vedem. Avem 4 kiluri. Conducem. Este. Ce naiba? Trebuie doar să mă urgent. E 5-5. Egalitate. Nu, deci te omor. Băieți. Mai bombe. Nu mai bombe. Victory! One coin. Mai joc unul. Am făcut level 3. Este. Oh. Ultima hartă pe care o să o joc azi. By Factory. Și vom termina acest episod. Ai de mine, iar așa am început. Nu-i nimic.
Ne mai uităm și noi pe aici să vedem, pentru că am făcut level 3. Așa, 2000 de mai stăm și noi. Și închidem acest clip minunat. Uitați păiul acela acolo. Acolo este acolo. Doamne, ce somn mie. Bine. Trebuie să-mi bag telefonul la încărcat. Pentru că na. O să merg la zoo și cred că o să filmez ceva acolo. O să fie un daily vlog. Așa, s-a încărcat. Un minut a trebuit să așteptăm. Deci, avem 21 de bănuți. Putem face cu ei. Cancel, ura. Așa. Hai să-i dăm aici, pe aici un pic. Deci, asta are costa 60. Asta 50, asta 180, minigunul 210. Ok. Cap, asta cât costă? 50. Enable. Da. 325. Dar astea cât sunt? 130, doamne. Nu vrea să luăm sabia care este. Sau luăm asta? Haide să luăm asta. O să luăm în episodul următor. Dar haide să ok. Dar cam atât a fost și cu acest episod. Mă închid aici episodul. Nu uitați mai de vlogul de mâine. Bye bye.